de la Detocne să și oferim serviciul flori pentru tine. Cristin, știm că e ziua ta astăzi și cineva a solicitat o surpriză. Și probabil tu intuiești cine este autoarea acestei surprize. Această corabie cu flori este pentru tine. Și mai avem cadouri, dar acuși, din tăi vrem să te întrebăm, tu cum crezi, din partea cui este această corabie? Partea la părinți, la Beatrice. Această surpriză, autoarea surprizei este Beatricea, care te iubește foarte mult și poate are multe emoții astăzi și nu chiar poate să-ți spună tot ceea ce simte ea pentru tine, însă ne-a expediat un mesaj și ne-a rugat să-l transmitem pentru tine. Te iubesc este cel mai simplu lucru pe care ți l-aș putea spune, dar vreau ca azi, de ziua ta, să înțelegi că atunci când rostesc aceste cuvinte, mă gândesc la toată viața noastră înainte. Tu m-ai învățat să iubesc, să fiu fericită și să mă simt împlinită. Ești stropul de fericire care mi-aprinde steluțe în ochi și focul în inimă. Te iubesc pentru tot ceea ce îmi oferi în fiecare zi. Vreau ca astăzi să te simți extraordinar alături de noi. Iubițel, îți urez încă o dată din tot sufletul toată fericirea din lume, toată dragostea de pe pământ și tot norocul din univers. Ești special pentru inima mea născut. De aceea, vreau astăzi să mulțumesc și părinților tăi și mă închin în fața mamei tale, care ți-a dăruit viață, care te-a crescut și te-a educat. Ți-au plantat în sufletul tău cele mai bune calități omenești și multă dragoste care o împarți cu mine. La mulți ani fericiți! Aceste flori sunt pentru dumneavoastră, doamna Iraida, din partea Beatricei, pentru că ea s-a născut iubirea vieții ei, și șampanie și bomboane pentru domnul Ghenadie. Ați educat un bărbat adevărat. Și pentru surioara ta, Cristian, pentru Loredana, un buchețel de flori de la Beatricea. Și acum vrem să te întrebăm emoțiile, Cristian. Nu știu ce să spun. Mulțumesc pentru tăți că a venit și dumneavoastră și nu știu ce să spun. Și lui Beatrice tare mulțumesc și o iubesc. Să știi că și părinții tăi îți urează să fii sănătos, să mergi pe drumul vieții cu verticalitate și să obții tot ceea ce îți dorești. Să stimezi și să fii stimat, să creezi în jurul tău fericire și să păstrezi iubirea din inima ta. La mulți ani îți spun și părinții împreună cu surioara. Și să ai o viață lungă și frumoasă alături de toți cei dragi inimii tale. La mulți ani îți spunem și noi. Și încă un cadou care Beatrice a solicitat pentru dumneavoastră. Beatrice, te întrebăm dacă mi-ai spui ceva lui Cristin. Îi mulțumesc că a apărut în viața mea cu anul în urmă. Și, tanti, dumneavoastră tot vă mulțumesc. Te iubesc tare. Tu tot ceea ce ai dorit să spui, ai spus în mesaj. Așa că cei dragi au înțeles emoțiile tale. Doamna Ireda, vă întrebăm o urare pentru ficiorul dumneavoastră. Da, vrem să-i dorim mult sănătate, asta e principalul la toți. Vreau să spun că nu mi-e rușine și ficior am crescut și am educat. Aș vrea să le doresc la toate mamele să aibă așa băieți ca eu, să mândrească și ele, cum mă mândrească și eu. Și spun că te iubim foarte, foarte mult și lui Beatrice îi mulțumim. Ei complicele la toate sărbătorile și poate face să ne aducă bucurie în suflet. Vreau să spun că și eu vreau să-i mulțumesc lui mamica că te-a crescut, te-a educat și
în curând îi deveni o membra familiei noastre. Dar tot ar fi o surpriză, cred că deam din partea lui Cristin, nu din partea noastră, la teț. Vă mulțumim mult și să fiți sănătoși amândoi. Îi spui ceva frățiorului? Da, că îi doresc mult sănătate, bucurie, să aibă dragoste cu Beatrice și să fie toată viața împreună și la anul și la mulți, mulți ani. Și vrem să întrebăm cineva din invitații. Cristin, cum te mai felicitat și mai înainte, mulți, mulți ani, mult sănătate, vouă, înțelegere, să aveți un drum bun în viață și, desigur, nu-i numai sărbătoarea ta, dar și a lui părinți. Cu mătră te felicităm, că în această zi frumoasă a devenit mamă cu un băiat, mândru, frumos, curajos. Mai departe, în continuare, să te mândrești cu el și mulți, mulți ani înainte. Acest buchețel de flori pentru tine. Eva, dă-i lui Nana. La mulți ani! Dragă-mi este viața, vreau să știi, iubitul meu, când îmi ești alături, liniștită sunt mereu. Mă simt fericită că destinul mi te-a dat. Nu-mi doresc și nici nu mi-am dorit un alt bărbat. Nu-mi doresc și nici nu mi-am dorit un alt bărbat. Stăpânul sufletului ești, mă simt regina din povești. Iubite, vreau să-ți mulțumesc, să spun acum că te iubesc. În casa noastră numai flori, în suflete două bihori. Și visul este împlinit, căci tu ești tot ce mi-am dorit. Ninge peste casa noastră doar cu bucurii și răsare din lumină zâmbet de copii. Trece timpul însă, nu ne întristăm deloc. Firul cu argint la tâncă ne poartă noroc. Firul cu argint la tâncă ne poartă noroc. Stăpânul sufletului ești, mă simt regina din povești. Iubite, vreau să-ți mulțumesc, să-ți spun acum cât te iubesc. În casa noastră numai flori, în suflete două divoi. Și visul mie